Hai că mă îmbrac atunci și las ăsta să iau Payday și eu. Trebuie să-l parchez aici. Opri și motorașul. Buzele tale ca două petale. La. Oh, Payday. Slash. Ore. Oh, ai primit 0,79 ore jucate, 48 de minute. Slash stats. Am 9 ore 71 jucate. În seara asta, dacă iau un Payday, gata. Duc și mi-au gift, nu? Parcă așa merge treaba. Zele tale ca două petale. Am primit notificare. Un sprint furios? Mai lasă. Bă, dar șosete. Șosetuță. De-astea albe.